Salutare tuturor! În acest video vă voi prezenta un invertor de sudură care îmi place foarte mult, ProWeld MMA 220 DLS cu LCD. Este a treia generație a acestui model, având o serie întreagă de îmbunătățiri pe care vi le voi prezenta în cele ce urmează. Așa cum v-am obișnuit, voi începe cu unboxing-ul. Aparatul este livrat în ambalaj din carton, tipărit color, în interiorul căruia este o valiză din material plastic pentru transport. Valiza conține, pe lângă invertorul pentru sudură, și câteva accesorii de bază. Acum am pregătit o vedere la 360 de grade, cu aparatul pornit, pentru a putea observa mai bine noul afișaj color și diverse alte detalii constructive. Am scos din ambalajele individuale atât aparatul, cât și accesoriile care îl însoțesc, pentru a le putea prezenta mai clar. Setul de livrare standard conține o perie cu ciocănel pentru îndepărtarea zgurii, manual cu instrucțiuni, o curea de umăr, masca de protecție din material plastic, care chiar dacă este destul de simplă, permite totuși începerea lucrului cu ce este în cutie, valiza pentru transport și depozitare, cablul cu clește de masă cu lungime de 2,5 metri și conductor din aluminiu cuprat cu secțiunea de 25 de mm pătrați, cablul cu clește port-electrod cu lungime de 3 metri, lungimea cablurilor fiind una din îmbunătățirile aduse față de modelele anterioare, și invertorul profesional ProWeld MMA 220 DLS din generația a treia. În continuare, vă voi prezenta funcțiile aparatului, noul display LCD și encoderul pentru comandă. La preselectarea amperajului, aparatul afișează simultan încă două elemente influențate de această selecție: grosimea electrodului și grosimea materialului corespunzătoare amperajului selectat. În practică, puteți selecta grosimea materialului, iar aparatul să ajusteze automat amperajul și să vă indice ce electrod trebuie folosit. Acum am selectat procesul de sudare MMA, iar funcția VRD, indicată în colțul din stânga jos, este oprită. Pentru a activa funcția anti-electrocutare VRD, țineți apăsat butonul pentru 5 secunde. Pentru a dezactiva funcția VRD, procedați la fel ca la activare. Țineți apăsat timp de 5 secunde. Prin apăsarea scurtă a butonului se accesează funcția Hot Start, care este reglabilă în 10 trepte. Reglajul se face prin rotirea butonului. La rotirea rapidă, aparatul sare direct la valoarea maximă sau minimă. La o nouă apăsare pe buton, se poate ajusta, tot în 10 trepte, funcția Arc Force. Următorul meniu este cel asociat procesului de sudare Lift TIG. În acest caz, funcția VRD nu poate fi dezactivată. Ca și în cazul procesului MMA și pentru procesul Lift TIG, la ajustarea amperajului, aparatul afișează grosimea optimă a electrodului și a materialului pentru amperajul preselectat. Astfel, se poate regla amperajul în funcție de grosimea materialului ce urmează a fi sudat. În același timp, aparatul vă va recomanda și grosimea optimă a electrodului de tungsten. O îmbunătățire importantă, adusă odată cu generația a treia, este înlocuirea butoanelor cu apăsare cu un encoder. Acesta este foarte precis, are dimensiuni mari și poate fi manevrat mult mai ușor cu mănușile puse. Tensiunea la mersul în gol, în procesul de sudare MMA, cu funcția VRD dezactivată, este de 76-77 de volți. Dacă activezi funcția anti-electrocutare VRD, tensiunea la mersul în gol scade la aproximativ 2 volți. Această funcție este necesară în special în cazul lucrului în mediul umed. În afara situațiilor cu risc ridicat de electrocutare, funcția VRD trebuie dezactivată pentru rezultate optime. Curentul de sudare maxim, indicat de producător pentru acest model, este de 220 de amperi. Haideți să vedem care este valoarea reală, măsurată, cu funcțiile Hot Start și Arc Force dezactivate. Am măsurat un curent maxim de 249 de amperi. În concluzie, acest aparat se poate apropia de 19,2 kW. Până acum, în testele pe care le-am făcut, este cel mai mare vârf de putere pe care l-am găsit la un aparat monofazat. În continuare, voi face teste de sudare cu electrodi. Primul electrod din acest test este cel bazic de 4 mm. Chiar dacă este un electrod bazic, cunoscut pentru aprinderea mai dificilă, nu am întâmpinat niciun fel de dificultăți. Electrodul se aprinde repede, fără probleme, chiar și cu funcția Hot Start dezactivată.
Pentru a prezenta mai bine acest aspect în video, am întrerupt și am reinițiat arcul electric de mai multe ori, rezultatele fiind excelente de fiecare dată. De asemenea, invertorul are capacitatea de a susține figura continuă pentru perioade lungi de timp, fără niciun fel de problemă. Următorul electrod, totodată ultimul din aceste teste, este cel Philips de 4 mm. Inițierea arcului electric pentru acest tip de electrod este imediată, la fiecare atingere dintre electrod și piesă, fără nicio excepție. Este pur și simplu extraordinar. Am făcut mai multe inițieri ale arcului pentru a surprinde cât mai clar experiența plăcută pe care o ai atunci când studiezi cu acest invertor. Nu am fost nevoit nici măcar o dată să fac mai mult decât să apropie electrodul de piesă pentru a iniția arcul electric. În privința studării continue, aparatul nu are niciun fel de ezitare sau întrerupere, chiar dacă testul este făcut cu un electrod de 4 mm. Mulțumesc pentru vizionare. Pentru orice sugestie, te rog să-mi lași un comentariu. Te asigur că îl voi citi și îți voi răspunde sau voi ține cont de el la următorul video. Dacă ți-a plăcut, poți să contribui și tu la dezvoltarea acestui canal, abonându-te și activând notificările. E gratuit. În plus, vei fi notificat de fiecare dată când va fi publicat un nou video.